Salut gamer și gamerițe, eu sunt Alex și voi filma Postal 2. Să începem. Da, este un joc epic. Deci voi încerca să vă fiu de ajutor la gameplay. Hoțel bolnav! Ei Dumnezei! Cățăl! Headshot. Voi lua începând prin luarea mâncării de câine. Goș. Poate vrei să mori copile. Oh, yeah. Bănoci. De tăți avem pe aici, bă. Voi încerca să n-am lag, după cum vedeți am FPS 30, deci nu ridică foarte mare lag. Vreau să-mi scuzați dacă se vede mai greșit, mai am câteva întreruperi de voce. Da, am un calculator foarte minunat care îmi trage țepe în fund când are el chef. Shut the fuck up. It was him. Stânge. Troll. Get the hell out of here. Drop the weapon or I'll stop. Get out, you freak. More the cat. Kill me. And one to grow on. The fuck? Ai, Dumnezeu, Dumnezeu! Yeah. Oh! Bă, mă, dă-te drept! Stați, dacă mă lăsați. Ce-am vrut să scriu? A, da, payload. Butt sauce. Un cod totuși, na, ca să am și o țări de muniție. You go, girl. Am avut și eu nevoie, mă, deci nu vă supărați, voi sunteți oameni de treabă, mă, bă. Mă duc să-mi iau ceva de HP. Uite tu. Stai, pot să bag codul meu preferat. Nu? Yeah! Da, n-am grenade. Și ceva. You gotta be fucking kidding. Reacția trebuie făcută în an. Dumnezeu! I've got the perp in view. Drop it, asshole! Lolo, vine polițistul aici. The fuck? Ioi!
Dumnezeu cu tine! Vale! A. Bă, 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 bă. M-am dă ucigașul! Mă dă cu picioarele! Ne ascundem în Buda. Buda a luat foc. Dumnezeu. Oare pușcă bă! That's the ticket. What the fuck? Butt sauce. Stop the scumbag! Ads. Jocul nu l-am luat de pe Steam, bineînțeles. V-ați așteptat ca eu să-mi cumpăr un joc? Never! Never! Dumnezeu prostul! Oh, yeah. Bine. Mă chirș în sus. Da, apasă 0, domnule. Domnule, lăsați. Stai. You go, girl. You gotta be fucking kidding. Uși cu Dumnezeu înainte! Dar nu când sunt eu aici. That's the ticket. Am erecție! Domnule, presimt că o să mă... Domnule, ce-ați pățit? That's the ticket. Mă piși în moala ta, domnule.